Bună, prieteni! Astăzi ne jucăm Roblox, cum știți. Desigur, mereu ne jucăm Roblox. Și cum noi ne place, adică cum ne place nouă, dar ne jucăm acesta. Cum se numește? Da, bun, și mergem așa. Mama mia, ce bine, mă! Bine, foarte bine, foarte bine, foarte bine. Din păcate, nimeni nu știe. Din păcate, nimeni nu știe jocul acesta. Sau comentarii dacă știți acest joc. Vă rog, scrieți în comentarii. Da, și în comentariile voastre o să dau câte o inimioară. Și da, așteptăm să se încarce. Da. Am aripi, am aripi. Nu am eu aripi. Are altcineva aripi. Ce păcat că n-am și eu aripi. Wow! What a box! E corect! Nu-i corect! De ce aia era un box? Da, eu mă filmez acum, tati. Sincer, ok. Summon eveniment. Care punem pui, adult, pui, adult, pui, adult, pui, adult. Hai să-l punem pe pui acum. Pui. Ce bine că am pus pui. Și păcat că nu putem zbura. Ok, nu putem zbura, dar putem alerga. Wow, ce fain se aude. Hai să dăm mai tare. Ce de aici? Nu înțeleg că n-a fost niciodată pe așa. Acum am vrut să vreau să vin cu voi, dar nu, sincer, nu o să fiu la fost, sincer. Da. Zburăm liniștiți și ajungem, unde ajungem? La toamnă. Super, hai să vedem lacul. Wow, aici putem face băiușca. Baie. Adică baie, pur și simplu baie. Uite peșteră, uite peșteră, uite. Uite peșteră. Da, peșteră, da, peșteră. Și în partea asta putem merge. Așa și mâncăm. Ce bună e. Am mâncat, acum mergem. E cam așa ce. Mie mi scrau. Wow. Oh, yeah. Did that. Happy. Happy. Și cum ați văzut, aici s-a terminat videoclipul și pa!